cea mai frumoasă melodie care e făcută de mine. Narcis pentru toți care vă iubiți, Mame. Cât mai sunt în viață, prețuiți-mi și dați-ne speranță, pentru că mama e unică în lume. Și ascultați-mă asta. O, mama, poate simți supărarea la copii când mă supără ceva. Inima simte mama, nimeni lume nu ține mai mult ca mama la tine, caci cuvântul când strici mama îți vindecă orice rar. Am o vorbă de când eram mic, ca mama mea orice rană poate vindeca, unde pune mâna ea, mamă bună, mamă dragă, mai ferit de foc și apă, te lăsa fără mâncare ca să-mi pupe mie soare. Facem ceva diferit. De data asta nu o surpriză, ci să ne spunem sentimentele noastre și să ne spunem recunoștința față de tine. Și avem niște mesaje. Bună seara, în primul rând. Deci, că prin urmare e bine că eu sunt primul copil, eu o să vorbesc primul. Și prin urmare, dragă mamă, cu prilejul acestei frumoase aniversări, în care împlinești frumoasa vârstă de 55 ani, îți doresc ca să fii mereu fericită și sănătoasă. Aș dori ca mereu să fii înconjurată de atâția oameni care să-ți fie alături și la bine și la rău. Totodată, vreau să-ți mulțumesc că mi-ai dăruit încă o soră jumătate pe care
iubesc și îmi doresc să înțelegem mereu. Sper să mă iert pentru greșelile pe care le-am făcut sau pe care probabil că le voi mai face și sper ca să nu pui la inimă. Ne dorim atât eu și Mădălina, dar și ceilalți frați ai mei împreună cu familiile lor, ca să ne fim mereu alături, chiar dacă nu vom face mereu așa cum ne îndemni sau cum ne înveți tu, dar așa cum pui de masă, după ce învață să zboare trebuie să se descurce singuri, așa și noi trebuie să învățăm să ne descurcăm singuri. Te iubesc, te iubim și îți vom fi mereu alături, așa cum și tu ai fost alături de noi. Mulțumesc! Bun, eu nu sunt așa de sigopos. Eu am făcut doar o poezie care să sune cam așa. Mama noastră cea iubită, pentru noi de mici se agită, ziua toată o muncește, pentru noi ea se spetește. Ea e sufletul curat, pentru noi ea s-a luptat, vrem să știi că îți mulțumim și să știi că te iubim. După cum se știe, eu am ieșit ultima. Am făcut cât 10, bineînțeles. I-am dat mari bătăi de cap. A fost de ajuns? Am făcut, nu i-a mai trebuit, clar. Și am așa, un mesaj cumva cam lung. Sper să se înțeleagă tot. Draga mea mămică, aș vrea să pot spune că am fost un copil model și cu minte, însă mă cunoaște toată lumea și nici. Am fost neîndemânatică, agitată, te-am enervat, supărat și chiar ai ajuns la capătul răbdărilor cu mine. Nu știu cum m-ai suportat, însă tu mereu ai găsit puterea de a trece peste, să fii calmă, să mă înveți și să mă educi, așa cum trebuie. Iar cu bune și cu rele, m-ai făcut omul din ziua de azi. Tot neîndemânatică, agitată. Încă te mai scot din pepeni, din când în când, însă, acum știu când să fiu toate astea și când trebuie să fiu serioasă și calmă. Așa cum sunt, totul ți se datorează ție, chiar și nebunia. E moștenită de la tine. Sunt mândră că am o mamă frumoasă, inteligentă și nebunatică. Ești mama perfectă pentru mine, iar cu ocazia asta doresc să-mi cer iertare pentru toate nebuniile făcute, pentru toate relele și suferințele cauzate. Nu am fost prea inteligentă. Să-ți mulțumesc pentru că existi, pentru că ești mama mea și pentru că deși am făcut atât de mult rău, tu încă ai putere să ierți și să iubești ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Îți mulțumesc că mi-ai dat viață și încă încerci să o faci. Iubesc, mămica. Vreau să cânt cea mai frumoasă melodie care e făcută de mine, Narcis, pentru toți care vă iubiți, mame. Cât mai sunt în viață, prețuiți-i și dați-le speranță, pentru că mama e unică în lume. Și ascultați melodia asta. O, mama, poate simți supărarea la copii când mă supără ceva. Ai undeva să ai loc mai mult. Vezi că a picat o poză. Asta e? Nu, trebuia să citești fiecare. Gata? Mai e ceva pe aici sau nu așa? Alează că e ultima. E o minune că dintre toate
toate mamele din lume, tu ești mama mea. Poza. Poți să pui înapoi. Dacă ți-a Fiecare dintre noi suntem păziți de cel mai puternic dintre îngeri, mama noastră. Mama este comoara dumnezeiască, comoara pe care niciun om n-ar îndrăzni să o târguiască. Brațele mamei sunt mai liniștitoare ca orice altă înfățișare, sau îmbrățișare, pardon. Mama mea este ființa care nu cere nimic, dar merită totul. Nu ai nimic? O fi tot la poza. Că ție asta care a picat. Ai găsit de unde lipsea? Da. Mami, îți mulțumesc pentru că mi ești ancoră în această mare învolburată a vieții. Mamă, de vreo două. E o minune că dintre toate mamele din lume, tu ești mama mea. Tu ai luat-o de la capăt, asta e acum. O mai mică. Răsfățații lui bunica. Răsfățatul. Sau răsfățatul. A, șmecheria. De mic, mâinile tale m-au protejat de necazuri, însă acum a venit rândul meu să te protejez. La mulți ani, mămică. Asta e pus-o invers. Nu sunt alintată, sunt doar bine îngrijit. Alintată. Alintată. Nu înceta niciodată să zâmbești, mamă. Arăți cel mai frumos când zâmbești. Te iubim. Da. Aici, da, aici. Aha. Adici cu Alexandra. Mami, îți mulțumesc pentru că mi-ești... Dragă bunică, îți doresc fericire, sănătate și iubire. La mulți ani. Aici ea știuță. Era mic. Sunt o femeie puternică pentru că am fost crescută de o femeie puternică. Ce femeie mi-ai crescut în afară de fiică? Aici am început. Și aici sunt poze cu voi. Da. Și acum ai bilețele acele două. Ce scrie? Mai încearcă. Și aici? Nu. Vezi în poșetă. Hei, de-a dat ceva să-l desfac. Aha. Da, să vezi cum e. Da. Dați-mi bă un puțin. Nu avem. Că eu am desfăcut cu mâna goală. Fiindcă eu n-am împachetat așa ca tine. Ah. Te-ai adus aminte, n-ai uitat. Am zis că nu. Este mai ceva de completare de la aia. Așa. Cam atât. Cam atât. Știam că numai eu sunt bună de făcut din astea. Și vă mulțumesc la toți care sunteți aici, astăzi prezenți. La mulți ani! Să faci un drag ca mine.
Ai Mercedes că vreau să te iubesc. La 10 minute și mă potolesc. Fericire la mulți ani!